Urât și sărăcie sunt acei doi tovarăși, a căror urme crudele aflupururi iarăși, pe orice chip și în orice îndrăznii de a iubi. Iubita-mi poate cântul, voita marobi, cu el un suflet dulce, al meu întreg să fie, liberat au chip și cântec, urât și sărăcie. Căci nu ai în clipa în care ai dorit, se schimbă rău cu vremea, de farmec sărăcit. Să arată înainteți o schele despoiată, de orice vis cu care o îmbrăcai odată. Puterea tinereții, a minții vioiciune, a inimei bătaie și ginga așa minune din ochi, când toată viața în ei îți este scrisă. De o citește oricine, scrisoarea ei deschisă, dar mai cu seama ceea ce tu vrei să o citească. Cum trec cu toate și fără să le oprească nimic. Astfel te întuneci o stea în veșnicie și ce se rămâne în urmă? Vreme și sărăcie. Da, vreme. Numai vreme să aibi, să simți de plin ce puteai în lume și cât de puțin ți-a fost dat. Dacă nobil ai fost și blând și drept, dacă prin a ta minte ai fost un înțelept, având darul pe care natura îl poate da, frumusețe, minte, ajunsai la ceva? Căci nu caută lumea ceea ce slăvește, a ceea ce o prinde, ci ceea ce-i priește. Dacă ești rău și-i vine răutatea la îndemână, dacă ești prost și vasta prostie e stăpână, sau de un deșert atârnă în lumea ta soartă și nu știi cum deșerți prin lingușiri se poartă, sau nu poți ști. Atunci de ce folosi ție că ai avut tot ce firea ți-a dat cu dărnicie, că ești podoabă scumpă în lume oșicui, podoabă ce nu-i trebuie în lume nimănui. Virtutea e o poveste, când gândul ți-l ascuți, nu vezi că slăbiciuni sunt vestitele virtuți? Noblețea e slăbiciunea celor ce nu pot pe sine să se puie deasupra peste tot, să aibă pentru toate adânc și greu dispreț, hrănind a lui viață din sute de vieți. A nu-ți ține cuvântul când nu-ți vine îndemână, a dezbrăca pe celălalt ce ți s-a dat pe mână, a înșela mulțimea cu mii făgăduinți când ai mințit odată să te mai pui să minți, a urgisi pe acela care ți-a făcut bine, a umple a lui nume de pete și rușine, aceasta nu e nobil. Dar toți și îndeosebi o fac ușor. Tu nu mai stai veșnic să întrebi, tu nu mai îți pui vorba și gândul la cântari, tu nu mai vrei a întrece caracterele mari, privind peste mulțime cu multă nepăsare. Ei bine, pastă dramă și soarta ta cea mare. Din asta cumpănire de drept și datorie, ce ți-a rămas la urmă? Urât și sărăcie. Iubitai? Un caier de cânepor nu-i moale, nu-i blond cum e podoaba cea dulce a frunții sale. Gura-i subțire și mureci ca de ceară, iar ochii plini de raze străluce în afară, răpindu-ți ție ochii cu alor strălucire. Tu n-ai gustat din rodul acel de fericire. Tu ești onest și plin de respect și generos să frângi în zarea vieții un rod așa frumos. Te duci și te urmară părerile de rău. În urma ta venit au un neted mătărău și acesta, ei, făcut-au ce n-ai vrut să cutezi. Ce-a mai rămas din dulcea figură, mergi de vezi. Anii au scris cu pana lor neagră pe ei frunte și gura cea cu albe mărgăritarii mărunte, acum e zbârcită și ochiul plin de pară, ce-și revărsa lumina sa rece în afară e stins. Și nu-i nimic în el, nu-i adâncime. Tu nu mai vezi întrânsul ce nu văzuse nimeni decât tu. Ce ajunse a fi? Cochetă, rece, lingușitoare, crudă. Din mână în mână trece și caută în iubire plăcerea numai, care e o clipă de beție și o zi de dezgustare. Dar acea iubire adâncă și curată, care în viață vine odată, numai odată, acea eternă sete ce o au după oaltă, doi oameni ce-și pierdură privirea una într-altă, acel amor atât de nemărginit, de sfânt, cu nu mai e nimic în cer și pe pământ, acea înamorare de tot ce e al ei, de un zâmbet, de un tremur al gingașei femei, dar pentru o privire dai viață, dai noroc. În lume ți este neagră de nu ești la un loc cu ea, unde e norocul ce l-a promisia ție? Ce va rămâne vouă? Urât și sărăcie. Mulțumesc mult că ați ascultat această poezie și dacă v-a plăcut, lăsați un like, abonați-vă și ne auzim mai târziu.